Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou clip. Azi ne jucăm, din câte am înțeles, este ceva Souls cu Extraction. Dacă v-ați jucat Darker and Darker știți despre ce este vorba sau jocuri de genul. Sunt mare fan Darker and Darker, cel puțin m-am jucat destul de mult când s-a lansat, că na, înainte să fie dat gratis să se distrugă tot jocul ăla, nici nu știu ce mai e de jocul ăla acum. Dar o să băgăm un match să vedem cum e și dacă vă place o să continuăm seria asta, nu e problemă. Și o să vă las la videoclip. Vizionare plăcută. Hai, Darius! Aho, mateluți! Dar tu unde te duci, bă? A, e barca ta, nu vrei să vii cu mine în barcă, traitorule. Păi și al treilea? Al treilea nu mai este, unde a plecat? Tu se plimbe, nu știu. Ba, tu nu mai ești la mine pișter, nu? Nu? Bun. Stai să le și opresc. A, dar nu mai am, ok. Stai. E că ne-a băgat tot un level 1. Păi cum avem level 1 de echipă și eu nu puteam? Bă, nu știu. Băi... Ia vezi că s-a nervat ăsta de atacuri roșii. Ia să luptăm. Stai să-mi schimb arma. Melt, nu știu ce asta. Bun. Avem player. Da? Da, am auzit. Uite în față. Bun. Bă, dar ce are, bă, de crapă jocul, bă? Ce ție? Acum da, e de la FrameGen, cred. Bă, l-am omorât pe unul. Altul. Gata, bă. I-am nenorocit. Pe bune, i-am nimicit pe copii. Stai că ăsta era ca mine, Assassin. Are ceva? Big replays. Bă, heal-urile astea se fură, că și așa nu mai am. Cred că chiar e de la FrameGen, bă, dar să știi. O fi Ia oare? stai. Îți zic acum, frate, dacă e de la FrameGen. O să-i fur heal-urile totuși. Așa pare, bă, că e de la FrameGen. N-avea nimic Mamă, ăsta. îmi bagă tutoriale și în... Hai să nici mergem normal. aici să luăm chesturile. He, ha, am schimbat waypoint. Bă, ce s-a dus? Nu știu, dar noi avem healer, cred că, nu? Ăsta o fi healer? Cel mai probabil. E ceva epic, poate, așa pare. Mamă! Bă, e sus de la care le dau heal, mă duc eu. Mă duc și îl nimicesc. Gata. Omorâți-i. Unul mort. 2. Dacă vreți, cărcați ca al treilea. Mănușa aia nu pot să o iau eu, nu-i pentru mine. Bun, și să vedem ce dau chesturile astea, că... Stai că mă bag eu la ăla din mijloc. Ornament orb. Ok. Bă, am luat ceva legendar. Ce e asta?
Obsidian Raven. Can be used for camp construction. Bă, ți-am găsit dagger dacă vrei, verde. Nu, e throwing dagger ăsta. Da. Bun, Dar trebuie oricum să... am dagger verde și am și săbii verzi. Să facem quest-ul ăsta, ia. Unde e? Sus acolo. Hai sus acolo. Mamă, dar cine e asta, vă, Darius? Nu știu, e cu echiparea noastră. Oleleu. Un pic. Cam bună cu echiparea noastră. Mhm. Ia, hai să mergem Chiar acolo da. sus, că avem acolo quest-ul. Ia, văr. Climb de Redel. Mamă, zici tu că e de la Frame Jam, pe bune? Da, mie nu mai crapă. Settings. Close. Heretic members, accept. Make it count. Da, trebuie să Bun. vorbim cu asta. Da, și trebuie să mergem acum. Uite Da, aici. task de taken, dacă le-ai tu le pentru toți. Da. Trebuie să mergem, uite acolo unde am pus eu punct. Unde? A, The gata. barrier has been lifted. Mistler challenge, da, ăsta e bossul practic. Da, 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 poți să te bați cu boși de ăștia. Nu prea merge. Cum să nu meargă, boss? Unde? Da. Bun. Jata! Să că avea chestii de asta, de le dădea heal, cred că aici. E, dădea heal. Nu de niciun heal, bă. Bă, Hai că te descurci. bun. Inel verde. Mi l-a furat asta. O omor. Hai să-mi bag un heal de ăsta micu. A, aici, pe margine. Sau e jos? A, e jos, e ceva boss. Da? Da, mi-e așa mesaj. Mamă, cât damage. Ieși, mă, de aici, mă. Nu-i de tine. Loot. E. Bă, nu prea aveau chestii băieții ăștia. Nu, și-au avut gol, l-am Hurry luat. up and ring it. Take your junk out of here. Bun. Ok. Au ceva? Nu prea pare. Mă, și asta de aici. Ești viu, mă. Loot. Ia. A, dar ești bulangiu. Bun. Da, vezi că e mișto clasa mea. Ia uite, gauntlet verde pentru tine, cred că e ăla. Am și eu. Am deja de asta verde. Ia și mine dacă vrei. Nu mai am loc în inventar. Bun. Hai Deci că dă-te ăla... pe. Da, știu cum am bătut cu ăsta.
Bun, stagger, dai. Și tot iară TP. Vezi că dă cu chestii din pământ. Bun. Dă seama. L-a Research. ascultat pe ăsta? What is a true kill hunter? Cum adică inventory full, bă, băiat? Bă, nu știu, bossul ăsta putea bine pe lutuleac. Cam nimic aici. Mai avem ceva cu asta aici, The Divine Endorsement. Ia auzi. Ia să vedem ce e așa de Divine. Dar mai avem 11 minute până vine zona. Păi da, dar văd că acum ne punem să mergem sus înapoi. Am pus eu punct. Ah. Căci că avem alt quest de aia. Mi-a dat heal, bă. Healer. Bun. E că e cioara Vezi aia că- de la, din lobby, bă. Ești nebun? Ia că... Dăm Venim accept. acum. Tasks always yield Și acum ne-au pus task-ul aici. Întorceți-vă înapoi, că... Tot acolo. Aici, jos. Nu, Da. e încoace. Mie mi pare că încoa, mă. Nu, mă, uite-mă Uite, acum. Head to the Divine... Ai văzut? Bă, eu nu știu ce vezi tu. Uite pe mapă. Ah. Da, dar mai era ceva în partea asta. Dar ăla e alt quest, gen. Ăsta albastru deschis e care i-am dat noi accept. Mm. Înțelegi? Da, da. Mamă, dar hai vină să vezi edita mai șmecherață aici. Dar nu pot că e cam lent so caracterul. much for a false god. It seems if you want to comprehend true Ia divine uite-te power, la asta, you dar... must seek clues Am among those văzut. divine spears. Am. Am. Insane. Ah. Investigate, de nu știu ce, ăsta cred că investigate, dar... A, mai în față. De ce ăsta teleport? Da, nu cred că... Player! Văzut. Hai pe ei, hai pe Unul ei. s-a dus în stânga. Hai pe ei acum, că vor să se bată cu ăștia. Bun, și A mai murit? se... Da, da. Bun. Ăsta-i de-a meu, ia. Are ceva? Sărac. Bă, cam da, ăștia săraci. Trebuie să-ți faci și tu măcar loot verde ca să putem să mergem în următoarea zonă, că acolo găsești loot epic în sus, gen. Armură ce-o duc mai rău. Bun. Mori.
Terminăm quest-ul ăsta și dăm extract, că e jale. Mai avem, da, 7 metri. Bun. Mam. Wow! Bun. Mamă, unde-i cioara aia, mă? Bă, fii atent, că-ți dau double dagger albastre. Vino încoa. Care ești ăsta? Da. Ia de aici. Ești jos aici, cred. Eu văd că le-am pus. Da, aici. Extractul, quest-ul, da, cred că e jos, dar extractul cred că e sus. Dar la pare cam periculos să le totuși. Da. Ce-ai făcut? Tu dai jos? Da, am picat fix când dădea cu coada, știi? Ah. Bun. Loot. Vezi că dau binișoare ăștia. Bun, stai că fac eu cu ăsta acum. This weapon possesses only a fraction of divine power, pale in comparison to the spear that pierced Aoleu, mai Castane's trebuie să armor. mergem într-o Let's parte. move. Don't let anyone beat us to it. Stai că nu știu pe unde. Da, da, Pe pe aici, aici, pe aici. pe scări. Mhm. Don't get Dar văd că too tu ai ceva de confident. constant The la... Gilden Mist is coming for you. Aoleu, zici că vine cineva. Vine zona, da. Mamă, dar vedeți că aici a fost lume, că ăștia sunt morți. Da. Probabil băieții ăia care i-au omorât mai înainte. Păi și? Uite Trebuie aici. cheie. Ba nu, nu e aici. Ăsta e alt quest. Treasure key. A, dar Uite nu. aici, mă. Da, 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 da. Deci trebuie să o luăm pe aici încoa, veniți încoa. Lasă-i, lasă-i că nu mai avem timp după aia. Mai sunt 4 minute. Suntem Da, dar cooked. nu știu cum e cu zona, gen. Cred că se face mai mică sau... Nu, mori, începi să iei damage, gen. Deci mai bine zis, fii atent. Du-te la asta tu, Darius. La extract sau La ce? extract, da, și cheamă extractul. Ți-am pus eu punct. Da, e aici extract, oricum. Nu, asta nu e bun. Asta nu te lasă să Aua? dai extract cu toate itemele, nu. Doar cu unele. Fac eu quest-ul rapid. Bun. This is it. Gata. This is it. The power Ernos left behind. Even the nearby woodlings couldn't Am puternici de resist aceștia. to watch the spectacle. Take your reward. Grab this thing and let's Take get your out of here reward. quickly. Haide, haide, Da, uite, haide. uite, avem extract aici. Da? Da, Da, uite. bă. Mamă, dau un pișat, deci nimic. Da, hai să... Hai să dăm extract. Da, hai să plecăm.
Return to camp. Escape.